Poliție și au auzit doinele cântând. O legea veste bună, prin viață de sfântână, de-a n-a putut să spună, privită de pământ. Luptați-a mult și greu românii, ca să sunească scumpa țară și brav semeți cu multă vitejie și-au făurit prin ceste o mândră Românie. Ajută, Doamne, pe români, i-ai tu povara grea din spate, din via cu mulți de suferință la lirii mari nou în spate. Ajută, Doamne, că e bun și înțeleg poeți și cu aur, sunt crusta lui de aspre grijă, el are o inimă de aur. Ajută, Doamne, că-și din viață nădejdea lui e doar la tine, istoria l-a răstignit și a răspuns curat la bine. Să ne amintim mereu de ei, să-i prețuim că-și ne-a dat viață, mereu să căutăm în ei tărie, credere, povață. Bună că ne-am adunat așa la noi să lucrăm la voastră. Adă-ți nevastă o fel de voință să ne cinstim ca astăzi de o zi mare. Așa-i bărbate, într-o zi ca ea asta să făcut România totoloasă. Eu am pregătit un cuptor de plăcite și cozoraci să sărbătorim așa cum se cuvine. Ce înseamnă România totoloasă? Înseamnă că la început au fost trei provincii mai mici, Transilvania, Moldova și țara românească. Fiecare provincie au avut propriul ei conducător și parlament. Mai înainte, s-a făcut o unie mică. Acolo, la datul 4 ianuarie 1859, Alexandru Ioan Cuza a devenit domna principatelor unite a României, Moldove și țării României. Însă, la 1918, la 1 decembrie, s-au strâns românii, tot poporul din Ardea, la Alba Iulia. Acolo au fost niște patrioți care au cerut unirea Transilvaniei cu țara. Acest lucru a dus la coronarea României mari. Unii copii, auzând durarele din istoria poporului, mereu până la vecinii lor, copii ca și ei, și strigau cu veselie. Trăiască România coloasă! Încă de pe la 1848, țăranii de pe la noi au avut de suferit în urma călcării generalului Buco cu armata lui. Românii s-au ridicat mereu la luptă pentru apărarea griei strămoșești, dar străinii au ars gospodării, biserici, au furtit satele și au ucis pe săteni. Satul nostru, mine și mare, este acum aici, în locul șeru, dar înainte, statul cel vădător era la poalele cornului, unde s-au așezat din totdeauna românii de teama năvăritorilor. Cornii, frate, cu românii. În cinstea strămoșilor s-au ridicat în comuna noastră monumente care evocă faptele lor de vitejie și hărnicie. La Tulgheș, monumentul elogiază hărnicia strămoșilor de pe aceste meleaguri. Textul cioplit în marmură rostește: în amintirea străbunilor, țăran român cu credința Dumnezeu, ziditor al satului Tulgheș. Monumentul s-a înălțat la 595 de ani de atestare documentare a localității și a fost sfințit la 13 septembrie 1998. La Mireșul Mare, în centrul comunei, la loc de cinste, monumentul onorează pe eroi tuturor statelor din comună. Pe placa de marmură neagră stă scris: spre neuitarea pătimirii noastre, din anii Revoluției de la 1848 până 1849, spre veșnica cinstire a eroilor căzuți în cele două războaie mondiale, pentru reîntregirea țării și libertatea neamului românesc. Eu am auzit pe bunica mea cântându-mi cântări despre unire. Cred că și dumneavoastră știți. Eu zic să cântăm.
come tu insieme, dalla salute, dalla senata. Ci facciamo i dolci squadre, un su, con quei dolci. Cosa te ne rosa, luce, aspetto, se inserirai un patacolo. Soldato lì, ma aspetta un cuore. Ci vede, con buone di buone, c'è il mondo, c'è pure luna, c'è riacce, c'è luce, c'è luce. Quando riassa il corsi, soldato, subito più, da sua padre e alba. Sì, un euro, un 35, ci vuole un po' di pace. Adesso facciamo il dolce suare, un giorno, questo è un video chiuso, un maschio soldato in un mare, un gioco sabato. Volo in tanti, specie il confronto tra voi, lo stati di un luogo di bella massa. Cosci come altri di un più per noi, cosci come se il dolce a casa. De fa, io sono di tre noi in tu, non mai pensato, così, ma io sei lì. Scipe un parte voluto, lângă veniți acasă din lui. Chiar și-a făcut lucrul lui și acum. Poate că este o sete arzând, o rea până la noi ca un fum. Deci lăsați pentru el să cadă din pe pământ. Și nu-l uitați pe cel căruia de război. Strigați-l din când în când pe lume, ca și cum ar fi viu printre noi, și atunci el va surâde lume. Țară cu ochi de lumină, țară de plinte ce fină, țară cu jumătate țară de om de lumină. Cine ești, oare? Atenție și limba mea, limba mea e bine. Mi-a parut meu tău, dar cine ești? Cine? Ești cerul cel copilul. Sau să le acem parte de mine. Eu știu cine ești, țara mea, de sună parte din mine. Dar cine a fost acela neînțelept care a reușit să recunoască unii de ani? I-am auzit de preotul Vasile Lucaciu, care îi se mai zice leu de la Șișești, de George Foc de Văsești și de alții sunt la Pasiot. Dar aceștia vă vindea și de la noi, de Marea Mureș. Da, da, Șișești e acolo cu mergă de casă. Nu te poate de voia scrie. Am trecut acolo și cu tata și mi-a spus că să păstrează ca muzeu școala veche și casa în care cărturarul vă locuie. Da, simpatie frumoasă,
și suflet, iubirea tâncă pentru al tău pământ. Țară dulce și frumoasă, fie în parc cea mai aleasă, cer albastru ca al tău, nu găsesc pe lume eu, nici câmpii mai aurii și ape mai albăstrii. Am o țară minunată, toți românii la oaltă, astăzi de sărbătorii, și la mulți ani pe dorii. Sunt mândră de țara mea, niciuna de frumoasă de tine. Eu am primit de la bunicul meu ziare vechi, în care se povestea despre marele încurcat care s-a petrecut atunci, odată cu isprăvirea primului război mondial. Unul dintre articole are un titlu scris cu litere de o șteapă, care se cheamă Spre Marea Unire. Cititul e și la altceva de pildarele acelea vechi. Începem pe bine să ne aducem aminte din când în când despre faptele acelea din bătrâni. Bine, vă citesc. La 28 octombrie, pe calendarul vechi, și 10 noiembrie, pe calendarul nou, 1918, România reintră în război. Un război care a doua zi încetează prin armistițiul semnat la Compiègne. Războiul încetează în Europa Occidentală, nu și în cea de răsărit, unde, după armistițiul la Belgrad, la 31 octombrie și 13 noiembrie, 1918, operațiunile militare vor mai continua și în Ungaria. Dar ce legătură are războiul cu Unirea? Stai și ascultă, înțelege la urmă. Primul imperiu care se prăbușește este, cum era de așteptat, cel austro-ungar. Popoarele din imperiu iau înaintea diplomaților și decid ele însă deasupra destinului lor. La fel și românii. La 12 octombrie, Partidul Național Român din Transilvania adoptă declarația de autodeterminare redactată de Vasile Voinici, în virtutea dreptului național al fiecărei națiuni de a dispune de a însăși. 6 zile mai târziu, această declarație este citită în Parlamentul de la Budapesta, de Alexandru Vaida Voievozi, în timp ce, la Viena, Iuliu Maniu concentra 70.000 de soldați transilvanieni din armata austro-ungară, cu care se îndreaptă spre Transilvania. Nu așa ușor cum am crezut noi. Dar cei cu calendarul nou și calendarul vechi, eu nu înțeleg nimic. Eu am înțeles că de-a lungul timpurilor s-a schimbat calendarul de mai multe ori, ca să nu crească și cei doi prin anunța națională de șef. Însă din vremuri antigeni a existat calendarul lucian, calendarul vechi, iar am văzut și calendarul gregorian, calendarul nou. Peste timp, îngerul s-a arătat iar și a adus cu
credința și jertfa Domnului nostru Iisus Hristos, așa să fie și Romul mereu credincios. Al vostru este genul spre care se smerenie să privească mereu. Așa cum spicele de drum simbolizează nădejdea, așa să fie și românii noi încrezători în Dumnezeu. Sunt valoroase roabele de drum doar că sunt cinse bot cu bot. Din ele se va face pâinea, pe care toți românii o va cere cu speranță pentru cei dragi. Precum spune iarul tău că este frate cu cortul roșu, simbolizează iubirea pe care trebuie să o dorim însuțită, cum sunt pomițele de la zmeură. Dar îngerile, cum le pot lua? Să strângi prietene în jurul mesei, să vă uniți mâinile și să faci spora cu ei, pentru că cele trei simboluri nu au valoare dacă nu le părtășești cu cei dragi. Ediția de azi a emisiunii i-a sfârșit. Vă dorim și noi la mulți ani, dragi telespectatori, la mulți ani în România!